Salutare tuturor! Astăzi o să vă arăt cum să scăpăm toporul acesta de rugină și să-l ducem din starea aceasta în starea aceasta. Dar fără a-l freca cu pere de sârmă sau alte procese mecanice obositoare, ci prin electroliză, adică folosind curentul electric. O să am nevoie de un vas de plastic în care adaug 16 litri de apă. Apa curată nu este un bun conducător de electricitate. Așa că trebuie să creez un electrolit, iar pentru asta voi adăuga sodă calcinată în apa din vas. Rația pe care o folosesc eu este de 4 grame de sodă calcinată la 1 litru de apă. În cazul acesta sunt 16 litri de apă, deci voi folosi 64 de grame de sodă calcinată. Aceasta trebuie amestecată foarte bine până se dizolvă în apă. În procesul acesta de electroliză, o să folosesc curentul electric pentru a rupe legătura dintre atomii de oxigen și cei de fier. Procesul este mai complex, dar cred că este suficient explicația aceasta. Mai departe, o să folosesc un băț pentru a suspenda electrozii. Am aici o sărămuiță de cupru și în partea aceasta încă una, pentru că voi folosi doi electrozi. Acesta va fi suportul lor, iar ca și electrod, am ales să folosesc niște electrozi de grafit, pentru că sunt mult mai ok decât electrozii de fier, în urma lor nu se va murdări apa, va lăsa apă mult mai curată. Acesta va fi anodul nostru, sau anozii în cazul acesta, pentru că sunt doi electrozi. Mai departe, catodul va fi piesa de pe care vreau să scot rugina, adică toporul. Mai departe, ca sursă de curent, eu voi folosi sursa de laborator pe care am creat-o în clipul video anterior. Dar cei care nu aveți așa ceva, puteți folosi la fel de simplu un încărcător de baterie de mașină. Am ales sursa de laborator doar pentru că mi oferă 14 A la 12 V, spre deosebire de încărcătorul de baterie care oferă doar 6 A. Firul negativ îl voi lega la piesa de pe care vreau să îndepărtez rugina. Iar firul pozitiv îl voi lega la electrozii de grafit. Cum funcționează de fapt electroliza? La anod, sau electrozii pozitivi în cazul acesta, cel de aici și cel de aici, se va forma oxigen. Iar la catod, adică la piesa de pe care vrem să îndepărtăm rugina, electrodul negativ, se va forma hidrogen. De aceea este bine să faci asta într-o zonă foarte bine ventilată și să nu ai sursă de foc prin preajmă. Ca și soluție de electrolit în apă, nu folosi sare de bucătărie, fiindcă există riscul să se producă clor sub formă de gaz la anod. Și iar acesta este un gaz destul de nasol dacă este inhalat. Nu folosi oțel inoxidabil pe post de anod sau la catod. Oțelul inoxidabil conține crom, iar în procesul de electroliză se va produce crom hexavalent, care este otrăvitor și cancerigen. Și încă un lucru, asigură-te că nu ajunge apă la încărcătorul de baterie sau la sursa de curent. Punem sursa pe 12 V. Se poate vedea cum la anod se formează mici bule de oxigen, iar la catod sau la piesa de pe care îndepărtăm rugina se formează hidrogen. Acum este foarte important să nu faci nicio modificare în stație cu curentul pornit. De ce? Pentru că dacă nu știai, oxigenul și hidrogenul care se formează în vas aici este extrem de inflamabil și nu e bine să produci cumva din greșeală vreo scânteie în acest gaz. Crede-mă, nu vrei să produci o explozie de la gazele astea și nu mă întreba de unde știu. Cam asta a fost tot deocamdată. Acum o să las totul să acționeze 24 de ore. Au trecut 24 de ore, iar în timpul acesta a trebuit să schimb de câteva ori electrozii de grafit. Una din greșelile mele a fost că nu am folosit electrozi suficient de groși. Iar a doua greșeală, sârma de cupru care a legat electrozii, a intrat în contact cu electrolitul și s-a format oxid de cupru, care a dus la o mai slabă conductivitate electrică. Acum, hai să vedem ce s-a curățat de pe topor.
Deci rugina s-a îndepărtat complet, absolut complet. Hai să vedem acum un pic de tot cu prea de sârmă cât de bine se mai poate curăța. Ce este foarte fain la electroliză este că îndepărtează rugina de pe orice fel de suprafață, inclusiv din cele mai mici și greu accesibile locuri. Este un proces foarte simplu și depune un efort foarte mic pentru a înlătura rugina. Șmirghelul, perea de sârmă, sablarea sau tratamentele chimice, cum sunt băile cu acid fosforic, pot deteriora metalul. În schimb, la electroliză nu există riscul acesta. Un alt avantaj este că dacă două piese s-au blocat din cauza ruginii, cum ar fi o piuliță pe un șurub, prin electroliză se pot rupe legăturile de rugină și se deblochează piesele. Asta a fost tot pentru astăzi. Dacă ți-a plăcut clipul, spune-mi în secțiunea de comentarii tu cum îndepărtezi rugina. Mulțumesc foarte mult de vizionare, îți urez spor la lucru și nu uita să te abonezi.